fac o căsuță, 2 case pe o sală, într-una țiu și eu mobila și într-una fac mașină și mă hodinesc și eu. În spate, la un colț, fac o magazioară acolo și am unde să țiu și eu un sac de mălai, butoi, de vază, de murături, ce se găsește la gospodăria omului. O magazioară, ții lemne de foc, una alta, o cotineață pentru 2-3 păsări care le ai, o vacă acolo, dacă poți mai ții. O ai, și asta trebuie. Ce trebuie să fac palatul? Nu ce a făcut băieții ăștia aici și toți. Câte 6 camere. Are și copii. Are copii. Și eu aveam unul. Am stat la muzeu după inundație timp de 2 luni de zile. După 2 luni de zile ne-am mutat aici în cartierul ăsta, stau la etajul 3 și avem apartamente bune, suntem foarte mulțumiți. Din familiile care au mai stat la muzeu, din număr de 45 de familii, toți s-au mutat, unii mai devreme, unii mai târziu, în schimb n-a mai rămas nimeni la muzeu. Unii s-au mutat în alte cartiere ale orașului, pe Gloria, cum ar fi, și majoritatea în Gura Câmpului aici, în cartierul, așa se numește, Gura Câmpului. Eu, în meseria mea de factor, umblu pe traseu unde a fost inundație și am observat cum intru în casele oamenilor că majoritatea s-a refăcut și oamenii pe parcurs o să-și refacă pe deplin tot ceea ce a pierdut. Că vai e rău când ești la străin. Așa-i de rău. De pui o lingură, nu-i bine. De pui o furcuță, nu-i bine. De pui o mătură, nu-i bine. Că o să stai, uite așa. Eu stau singură, numai acum copilul ăsta până mere la Catane e cu mine. Da. Apoi, poate ne-a mai dat Dumnezeu sănătate, dacă se duce el. Să mă mai poți târăi, bată corpul să ne-l târăi. Da. Cum asta e o boală pe mine ce să vede, nu? Zi, mă, copilul mami, ăla-i ficiorul la fată. Mă, dragul mami, tu să stai cu mine, că eu îți dau ție curtea și îți dau, dacă facem casă și ne ajuns tu să facem casa aia în locul alea care au fost, eu ți-o dau casa ție și ți-o pui la nume, să fac un testament. Așa au vâjăit. Dar de unde vine? Ce vâjăială e asta? M-am uitat. Apoi așa au fost de mare, așa ca o ghită mare, ca un bou mare. Cuvinte așa. Apa. Apoi, Tița s-a mutat dincolo de calea ferată, acolo a făcut CFR-ul, i-a dat acolo sfatul, i-a dat un loc, cum a avut aici, și i-a făcut casa acolo, el s-a mutat acolo. No, păi, și celălalt, care a fost aici, vecin cu el, ăla s-a mutat și a făcut casă nouă. No, păi, Dumitriu și-a făcut iară casă nouă, s-a dus separat, celălalt, unul Ilie, ăla s-a dus în bloc. Iese bătrânul ăsta al de aici, unul șufăr, iară care sapă acum grădina, iară s-a lipsit de ea și ce că-i bătrân, care are 84 de ani, iară s-a dus în bloc. No, păi mai este unul Munteanu, mai în jos, care iar i-a dus casa cu totul și ăla s-a dus în bloc.
Așa că mai rămânem noi vreo 6 familii care rămânem așa stabile, că nu o să mergem nicăieri aici. Eu când am fost în pod, m-am tot jucat prin colțuri, am căutat păsărele și căutând, am găsit câțiva pui, însă mamica a spus ca să stau în loc, să nu mă mai joc. Dar eu n-am fost astâmpărată și m-am tot jucat cu puișorii aceia mici. Și după aceea, a doua zi, s-a dărâmat o jumătate, după aceea s-a dărâmat cu hainele cu tot și tăticul a rămas numai pe ziduri. Imediat casa a început să se dărâme. De când am înfiat pe fetița asta, am făcut foarte bine, pentru că ne simțim o familie mai închegată, mai
când eram de vreo 7-8 ani de zile, păzeam oile lui tata mei, lui tata, pe baltă. Și era un cărturar, un moș bătrân, toată ziua citea pe cărți, avea o tăsagă de cărți. Și citea pe cartea aia și eu am luat la zor, că tot mă trimitea să-i întorc oile mereu. Ce tot citește acolo? Și el mi-a spus că asta este carte de când s-a înființat pământul. O carte să spune valorile vieții, adică ce o să, cum trăim noi. Și ce drept, mi-a spus tot cum s-a întâmplat, ce am văzut până acum, tot mi-a spus moșul. Cum să face toată comuna o singură gospodărie, s-a făcut. Balta asta era papuri de aici și până la Vădeni. Să face grădină și lumină electrică. Cum s-a făcut? Dar ce ar să mai se întâmple aici? Vezi tu balta asta aici? Asta ar să facă, să îndiguiască, să face un dig pe malul Dunării și toată balta asta să face grădină. Ai să vezi aici lumină electrică. Ai să vezi o frumusețe. În fața gării la noi să face fabrică de conserve. De unde? De unde știa Domnul? Cartea. Așa. Eu mă miram, dar nu cred, Doamne, perește, că acolo prindeam pești. Și păzeam oile pe niște aliori, acolo, aici se face livadă de pomi. Și acum e livadă de pomi. S-a făcut. Balta se electrifică. Dar cum s-o are, zic? Se aduce niște pluguri că le trage pe odgoane, că mergea pe nomor. Și a pus un motor în marginea aia de baltă și un motor dincolo. Și le trăgea plugurile pe odgoane. Le-am văzut. Și asta e tot. Ce scrie acolo, tot am văzut cu ochii până acum, la etate de 68 de ani. Tot am văzut. Da. Tot am văzut cu ochii. Ce are să se întâmple. Da. Și zic, cât o să trăim noi? Nici nu ajungem la 2000, nici nu trecem. Dar voi nu ajungeți, adică eu nu ajung. Copiii dumitale ajung. Dumneata noastră. Așa. Și am venit aici și am stat și eu, aveam stâna, a fost stâna noastră de la colectivul nostru aici. Am tras și eu lângă ei și uite, ei a plecat și eu am rămas aici. De atunci, de 2 săptămâni. Nu am fost acasă deloc, am tot ce am avut, am împachetat când am auzit că a rupt digul acolo la Mărul Roșu, le-am suit toate în pod. Ce a mai rămas pe jos, somerii, paturi, astea, șifonierii, tot a rămas jos, le-am pus pe mese, așa. Și cum v-am spus, am luat vaca și am venit aici și sunt și acum tot aici. Muc și eu vaca, beau câte o cană de lapte, iau pâine din oraș, câte o pălică de pâine și cu lapte. Mâncare n-am văzut. Eu n-am femeie, n-am nimic, sunt singur. Acum sunt aici. Poate de Dumnezeu să scadă ca să ne ducem înapoi. Casa o am bătrână de 42 de ani făcută, dar totuși, acum ce să fac? E timpul scurt, ziceam să o stric, nu pot, să o repar și eu, să fac o odaie acolo ca să pot să stau pentru iarnă. Și de acolo înainte, să Dumnezeu ce-mi ce face. N-a avut cine să mă ajute, domnule. N-a avut cine să mă ajute. Ai picior? Da. Ai de la unde piciorul unde A dumneata săpat acolo într-o parte și mi-a spus, zice, bre, matale, mai bine te duceai, zice, pe la Brăila, pe undeva să cați, să te bagi, zice că la mine n-ai loc. Da, ficiorul, n-ai loc. Măi, băieți, nu te supăr, tată, cu nimic. Am plecat și mi-am văzut de treabă. Umbla și eu ca un câine, acolo. Ziua era cald, noaptea era mai frig, cu haina pe mine. Băiatul când a plecat de acasă mi-a luat, aveam o haină groasă, mi-a luat-o ăla și mi-a adus un alt băiat de-a lui care lucrează cu el, mi-a adus-o aici cu motocicleta și am avut haina, am fost mulțumit. Haina aia groasă mi-a ținut cald.
Am un singur nepot, 6 zile am muncit la Dic, care el are servici la Gaz Mital. Vinea câteodată de acolo fugând, câte o oră și vinea pe acasă. Și îl întrebam în fiecare seară, cum e Gicule cu Dicu? Vedeți-vă zi treaba, tataiule. Măi, spune mai bine la lume, nu sunt șef de ăștia mai mare, ca să spui la lume că să știți că o să rupă Dicu. Povestea zice, nu avem voie să spunem, băgăm panică în popor, că nu se știe cum e cu Dicu. Până în ziua când a spus, ei, tataiule, poți să pleci că apa vine. A venit de acolo, a fugit, a venit cu o mașină de la Brăila, a încărcat niște bagaj în curte la mine sat, l-a luat, mergi cu noi? Nu merg, tată, că eu am capra și am porcul, rămâi aici, să mor și eu și porcul de-al dracule. Și am crezut că e glumă, domnule. A sosit când a rupt Dicu de acolo, venea vâjâind pe toate părțile și vă spun că am plecat la Brăila să cumpăr pâine și când am venit înapoi nu mi-a dat voie miliția, nu intri moșule în sat, a rupt Dicu și te apucă apa acolo. Urci dealul și te duci la deal dacă n-ai unde pleca. Și am plecat la deal cu găinuța asta și am stat 9 zile, uite așa. Ăștia care a apucat înainte, a mai avut câte o bucățică de lemn în curte, a făcut. Asta le-am făcut și eu un adăpost cu o foaie de carton pusă deasupra, de la ăștia care le s-a dărâmat acasă. O foaie de carton, este și 2 uși a omului, a cetățeanului. 2 uși puse așa în picioare și o foaie de carton de asta. N-am crezut niciodată că să vină așa o apă. Un băiat el mai mare s-a suit în pot și pe vârful căsii a stat până când a trecut apa peste tavanul ăsta de aici, de la casa asta. Și a fost scos, salvat cu... Ne-am luat televizorul de pe masă, l-am pus pe recamiu și mi-a ridicat ușa din balamale și mă pomenesc cu ea în cap. Mă uit înapoi, cine i-a dat? Ușa era în capul meu. Pe urmă, acum, ne-am apucat din nou iarăși de curățat și am bătut geaua asta, tencuiala jos. Calculăm, nu s-a uscat. O săptămână am uscat cu furtunile alea și nimic n-am putut să le răzbăm. Uscam într-o parte și când mutam dincolo focul, până mâine iar era afară apa, prin tencuială. Și trebuia să le dăm afară toate. Am bătut tencuiala afară și acum vedem că parcă ar fi mai bine așa, dacă am dat-o tencuiala, să uscă mai repede. Toată dușumeaua din 8 camere care le avem, am dat-o afară, cred că nici în 4 nu o să mai putem folosi. Să vedem, să rămânem în așteptare, să vedem ce ne va da de la sfat, ce ne da ADAS-ul, ca să putem să le refacem apoi de la mobilă, nici nu ne mai gândim, că mai putem ajunge să mai facem. Altceva, cam atât ai. Orice caz, necazuri și necaz. Dacă nu ne dă statul ajutor să le putem face, apoi nu suntem în stare să ne facem niciodată. Că le-am făcut între atâția ani și acum la bătrâneță, copiii ăștia poate că ei și-o mai putem, adică sunt tineri și m-au efort, dar eu sunt nenorocit pe toată viața. Și bătrână, tot bolnavă, o să rămână. Am ieșit din apă și m-am uitat de pe malul apei la alții care stătea în apă, care nu mai putea să iasă. Cum să văd. Domnule, oamenii s-au luptat cu apă la disperare, domnule, dar
când sta sus pe acoperiș să dărâma casa sub el, ce să facă? Unde au căzut, alții s-au mai prins de copaci, pe alții au mai tras cu sârme în alte poduri. Am plâns și eu, mă uitam la ei și am plâns de mila lor. Apa venea cu o vijelie, cred că avea 100 de km la oră acolo. Îs prea mulți oameni năcăjiți. Uite, ați văzut dumneavoastră ce dezastru e aici. Ce poate să dea el atâta om? Vai de păcatele noastre. Vai de păcatele noastre. Ce să face? De foame nu a murit nimeni. Dumnezeu nu mă va lăsa nici pe mine. Adevărat, am copii. Dar păi, copiii-s copii. Ce să face? Contra sorții nu se poate pune nimeni. Așa au fost prin Trasotrăbinui să trecem. N-am trecut numai noi, că văd că toată țara au trecut. Ce să facem? Târnava au fost dincolo de lemnele acelea. Apa. Și apoi, uite, o rupt tot terenul ăsta, o rupt. Pe aici, până la linia, până la podul de fier unde trece. Vezi cu ochii și parcă nu-ți vine să crezi că e realitate. Parcă nu-ți vine să crezi. Eu am avut aici un terenul ăsta de porumb, l-am avut. A fost a nostru proprietate. Am avut 15 ani și pe colectivul ni l-a socotit la 25 de ani la care am dreptul. Și complectarea ne-a dat în altă parte și cu ăsta am rămas de la muncit. Îți văduvă, am 71 de ani și am rămas de așa. Dacă de porumbul ni s-a dus, nu mai am porumb, nu mai am ăsta. Ce pot eu să fac aici? O femeie bătrână, fără niciun ajutor. Vai de capul meu. Bărbatul mi-a murit de 4 ani și a rămas pe văd. A rămas să năcăjesc eu, să ajung timpurile astea grele. Am crezut că să pui cu sapa un pic de porumb. Totuși, ceva. Pe încolo nu poți spune că e noroi, mă înglod. Ce să face? Din pagubă haznă nu se poate face. Așa au fost. Uite, eu am 70 de ani, da. Ceea ce e scris omului, aia omul nu poate să o ocolească. Așa au fost să fie. Uite că n-am putut să ne punem contra apei, așa că n-am putut. Nu au putut salva pe gheți oamenii ăștia de aici, care au fost în vârful caselor și au fost în vârful plopilor și toată noaptea, uite acolo, o strigat ajutori. Cine s-a putut băga în apă așa de înaltă? Cine s-a putut băga să-i salveze? Nu a putut nimeni. Mai cu seamă pe întuneric, lumină electrică nu a fost. A fost o întunecime cam beznă. Cine a putut? Că te lua groza de strigătile lor. Nu a putut nimeni să se ducă până aia la altă zi, când a venit un elicopter, au rămas 3 oameni într-un pom acolo. Și a venit elicopterul și apoi ăia i-au salvat. I-au luat de acolo și i-au dus dincolo pe linie de i-au pus unde nu a fost apă.
Nu a putut nimeni să se apropie, așa a fost apa de mare. Doar nu a putut omul să-și puie cu toată bunăvoința ce au avut oamenii. Nu a putut, că nu au avut cu ce să se ducă. Da, și noaptea, și vin lemne. O vin lemne, o vin... Uite, astea le-au obărât apa. De aici, din marginea aia, și până în marginea râpii aia aceea unde se vede cosătura acolo. A fost numai apă. A fost numai apă. Dar apoi, pe unde au ajuns, apoi s-au distrus. Totuși au ajuns acum unde nu s-au ajuns niciodată. Eu îți spun, eu am trecut de 70 de ani, dar eu încă n-am pomenit așa ceva. N-am pomenit. Da. Acum a făcut, o dus pământuri, o dus, dar să vedeți dumneavoastră pe aici în jos. Uite, să vă urcați acolo sus pe dam, să vă uitați acolo, să vedeți ce s-au ales de pământurile colectivului. Nimic. O săpat. Așa parcă explodat niște... Așa au făcut găuri de mari, de poți băga case. Au făcut târnava și au făcut câte 2-3 albi. Doar albia târnăvii mere așa pe lângă pădure. Acum și-au făcut și alta albie pe lângă căsi, așa, mai în jos, mai în jos. Stăteau oameni așa pe hotar, avea casă. Și l-au înconjurat și-au făcut târnava curs și pe aici, curs și pe dincolo, și el a rămas în mijlocul, așa ca o insulă, în mijlocul târnăvii. Și-a rămas omul ăla cu casa acolo. Pe la câteva zile s-a dus cu bărcile de lor, scos de acolo că nu a putut să iasă. Da. Da. Ceva ce aici la noi nu s-a pomenit. Uite de curiozitate dumneavoastră, vă rog, duce-vă și uitați-vă. Duce-vă și uitați-vă. Și când rupea, încălicam pe cai și fugi pe voi și apa după noi. Cât fugea calul și apa. Și până la sat încoace, când ajungeam, se întindea, că era întinsoare, se subția apa, că era subțire, se domulea. Dar trecea și atunci pe în sat. Și atunci, până 40 și 1, 42, așa ceva, de 3 ori a venit. Da, am scăpat cu fugaș. Treceam cu viitele, stăteam pe deal, dar să scurgea repede, o săptămână, 2, dacă stăteam. Ce să facem? Greu a fost, ne-a stricat apa asta. Și să-mi fac și eu acolo căsuță. Mai am un băiat de vreo 18-19 ani, trebuie să plece în armată, când o venit să găsească și el un cuibar. Nu? Asta e. Eu dacă mai stăteam o jumătate de oră, aici mă prinde. Și de acolo, ce îndrăzneală am avut? Mă, ți le dă în gând la aia și eu mă gândeam să plec pe jos cu ea pe bală. Și am plecat singur. În urma mea a venit și apă. Dacă mai întârziam o oră, mă prindea în mijlocul bălții. Am ajuns la șa. Când am ajuns eu aproape acolo, chiar stăteam cu batele să mai mult, dar am mânat. Și mă uitam înapoi, zic. Că era dincoace, era apa. Să mai ridică jumătate de metru, acum o vezi, puhoi. Vacile le împreunasem, o prăjună aveam în mână, aveam de gând să mă dezbrac imediat și mă leg de coada la o vacă și le deau cu bățul. Da, și ieșeam la... Asta, ci apa, când a scăpat de aici, te ducea chiar mort, dacă erai tot în deal te oprea. Dar dacă puteai puțin să înnoți și știai, te ducea. A fost groază, mă.
Atunci am spus și către familia mea, mami dragă, uitați-vă într-alt loc, că să nu mai vedeți ce am avut până în prezent. Tot dragostea care am pus-o în munca noastră am pierdut-o în timp de 4 ore. Și atunci am spus către părinții mei și către mama și către tată și către familia, nu-i nimic, am bine că am rămas noi în viață. Ce o fi de azi înainte cu puterile noastre, nu-mi reface din nou. Am stat 2 zile acolo până în ziua de sâmbătă, la ora 11, când a venit tovarășul secretar general, iubitul nostru conducător a țării, în mijlocul populației din satul mare, atunci a început salvarea mare. A venit cu vapoarele și cu tractoarele și cu remorcă după noi și atunci am fost scos din dărâmăturile unde am stat. Unde am fost clasat la școala Liceul Mihai Eminescu, unde ne-a dat o îngrijire excepțională, mâncare, îmbrăcăminte imediat, primul ajutor ne-a dat. Nu pot să uit colegii mei, cei mai scumpi, cu care muncesc împreună, când au auzit dezastrul în care am ajuns, fiecare cu o bucată de haină, care ce-au putut, mi-au adus și mi-au venit în ajutor, mi-au sărit în ajutor, care mi-au adus salteale, paturi, ca să avem unde să putem dormi. Suntem atâtea familii de duminica sau când suntem toți acasă, nu ne încap oalele acolo pe sobă. Acum suferim, că degeaba e soare afară, că noi vedem întuneric. Dar pe cum ai putea să stai liniștit, om care ai familie și care ți se pretinde atâtea, nu poți să stai liniștit. Ar trebui să fii prea calm. Când totul ți-i distrus, și copii într-o parte, și bărbat în altă parte, și ca femeie ți se cere să faci multe aici, ba o mâncare, ba nu știu ce, și n-ai condiția. Păi... Eu am fost în spital, soția a fost acasă. Când a venit apa, și-a luat copiii și a fugit la mine în spital. A stat acolo o noapte, pe urmă a venit și i-a repartizat aici la muzeu. Eu după 6 zile am ieșit din spital. N-am putut să recuperăm nimica. Și ceea ce am avut puțin, și aia ni s-a stricat. Când le-am scos din noroi, deja era stricat. Eu umblu în haine împrumutate. Nervii noștri sunt distruși. Omul are răbdare, vedem că mergem spre bine. Și să doarmă sărace și pe jos, mi-e așa de milă pe cuvânt. Primele zile am dormit cu copii, cu tot pe jos. Eu atât am avut la mine, eu dormit, eu stau mai aici peste drum, da? Nepotul meu cu copii, eu m-am culcat pe jos ca să pot să-i culc eu pe ei liniștiți. Mi-e așa de milă, pentru că și eu am ajuns și am fost în greutăți și am petrecut războaie și năcazuri și bombardat am fost. Părintele meu, după ce au văzut tot dezastru care o distrus cele 2 căsi, săracul și-a luat tare pe inimă, pe suflet, cum vorbim noi, și din cauza asta s-a îmbolnăvit brusc. Săracul, după ce și-a pierdut conștiința, deja aiurea. Vedea pe păreți furnici, se dezbrăca și căuta purecii haine și se scula noaptea și mergea cu sapa în mână să scoată drapelele de sub dărâmăturile casei și și-a rupt perina de la pat, de la cap, ca să-și ascundă carnetul de partid. Pentru că mi-au spus, tăticul drag, de asta să grijești, ăsta-i podelare și eu aici am carnetul partidului și primul gând să fii ca să-l depui. Tata deja își simțea ultima oră, ultimele minute când au știut că nu va mai trăi mai mult în viața lui. Și atunci l-am întrebat, tată dragă, vrei ca să mergem la medic? Pentru că au spus că din dărâmăturile astea el nu mai vrea să plece, el vrea să moară aici. Și atunci m-am înțeles cu mama ca să-l ducem cu salvarea. Și i-am dat telefon la salvare și luându-l în brațe l-am scos până la salvare și în salvare și-a pus capul pe umărul meu, dar n-am mai avut putere să-și ridice mâna, numai până la jumătate ca să mă mângâie, ca să fie ultima, cred, rămas bun de la mine și a murit în brațele mele după 4 minute. Asta a fost soartea tatălui meu care a muncit 51 de ani, 9 luni și 1 zi în continuu în servici. Atât a avut pe hârtie, pe muchie și și-a pierdut toată averea într-o singură noapte. Nimic, dar ce să rămâie? O spălat apa. Adică a rămas cărămidă, învălitoare deasupra. Cărămidă a rămas. Ce nu a dus apa. Și aici câte nu s-a sfarmat. Câte nu s-a sfarmat, a rămas. Da, lemne puține, ferești, uși nimic. Ferești nimic. Mobile nimic, deloc. Mobile, apoi nu-ți vorbă de mobile. Până zicem la valori la 10.000 de lei. Da. Dar nimic nu a rămas.
Și am citit din zihar că ne ajută multe țări. Că să ne începem din nou, să avem unde iarna. Că vine iarna. Unde o iarna? Că vine iarna. Să ne putem începe. Că o facem de cărămică. Nu de lut, să răcește, cum am fost ăla. Dar să o facem de cărămiză. Și de vine apă, ieși iar afară. Ieși și casa rămâne. Acolo a fost un pod mare. Adică acolo este un dâm pe care umblă trenul Bixan. Merge la Bixan. Și acolo am stat 2 zi. A 3-a zi, sâmbătă dimineața, au venit. A venit cu barca militare și ne-a dus până la fabrică și de la fabrică ne-a dus cu tractorul, ne-au scos. Copiii sunt proști, pur și simplu. Am fost la copil, nu mai vorbește nimic și are 1 an și 8 luni. Nici mamă, nici tată, nici mașină, nimic care un copil de nu-i tăcea gura 1 minut. El nu mai zice, dacă îl întreb ceva, Neluțu, ce faci? Începe și suspină și plânge copilul. O ține mama ei, adică soacra mea, pe urmă o duc și la mama o săptămână, 2-3 zile la Ciba, acolo, mai mergem, o vedem, mai... Dar băiatul are dor și de fetiță, cel puțin să vadă fetița. Când l-am dus alaltă ești să vadă fetița, a început să plângă copilul și-o strigat-o pe nume. Ne-a scris astăzi o scrisoare, că vine sâmbătă. O să vină tot aici, nu? Da. Ne-a scris pe un apartament, acolo unde lucrează tăticul la întreprindere. Cum a zis că are bloc a fi gata, nu te lasă ne de ea. Vine în jos pe apă un câine pe o ușă și în spatele câinele la o distanță mai mare apare un leagăn și în leagănul acesta era o fetiță, un copilaș micuț, iar leagănul când s-o dat într-o parte, pisica sărea în altă parte. Pisicuța ținea echilibru până ce s-o retras înspre pod, spre strand, de unde a fost scos copilașul cu leagănul. A avut o simțire excepțională. Când s-a dat leagănul într-o parte, atunci pisicuța a sărit în aceeași parte a legheanului. Toți aceia care au fost pe marginea Someșului, când au văzut, au început să plângă, ca să vadă un dezastru care a fost și un animal care a avut un simț așa ca să poată să grijească de un copilaș ca să nu se scufunde. Ăsta a fost extraordinar de asta. Și pe câinele și pe copilașul cu leagănul au fost salvat. Și-a venit o barcă mare de la Sibiu și-a venit până lângă mașina noastră și m-a rugat ca de Dumnezeu, faceți bine și dați-mă și pe mine jos. Și pe mine din tâi m-au dat jos de pe galeria aia de acolo. Că zice, m-a rugat, Domnule, să faceți bine, să nu mă lăsați să mori. Duceți-mă și pe mine unde duceți pe Dumnezeu și faceți bine și mă ajutați. Taci, bunică, că nu te lăsăm. Și nu m-a lăsat un om, dar l-au murit pentru mine. Dumnezeu să-i hodinească sufletul, că nu m-a lăsat. Casa pe care o visez e casa mea și mama mi-a spus să-i dau 100 de lei că nu mai are bani. Odată mi-a arătat că uite aici e dărâmat și se află grâu, porumb, hai să dăm dărâmături la o parte să luăm. Și odată cum tata a încercat să mă lămurească că să nu dăm, să nu evacuăm lucrurile tocmai pe digul Bixadului, deci așa este casa mea la satul mare, să nu evacuăm lucrurile că casa rezistă. Și ei căutam să explic, tată îți spală pe dedesubt și pică casa jos. Acum vreo săptămână. Chiar duminica, mâine săptămână, am luat o revistă, Flacăra, și când m-am uitat pe ea, nu mai imagini de la inundații, nu mai de asta și
Eram cu încă vreo 2 băieți și 3 fete și am început să le rup. Ce ai, mă? Păi zic că m-am săturat, zic, de cât am văzut din astea, nu mai vreau să mai văd nimic. Zic, să uit odată de ele. Și am rupt mai mult de jumătate din revistă. Numai pentru faptul ăsta că nu pot scăpa de coșmarul ăsta. Probabil că unde e și prima dată când văd ceva mai... Adică văd realități din astea care au atins foarte mulți oameni și mai ales familiile nenorociri din astea. M-a impresionat atât de mult că nu pot scăpa. Și acum chiar mă gândeam, zic, măi, când ai scăpat de ele? Și abia am reușit să mai uit, că am venit chiar acum aici cu creșterea apelor Someșului. Și noi, ajungând noaptea, luminile în tren erau aprinse, ne-a spus populația că apa ar fi ajuns aproape la ferestre. Noi, neavând niciun mijloc, nu știam ce să facem. Până la urmă am trimis o mașină în satul mare cu riscul de a rămâne pe acolo, că nu știam cum e șoseaua. Apa era, deci aproape până la brâu apa. Și ne-a dus o barcă, împreună cu capitanul Malinski am plecat și cu încă un picher, am plecat către acel tren să vedem ce s-a întâmplat cu el, pentru că am primit ordini să mergem să vedem ce e cu trenul acela. Ne-am chinuit să ne ducem 3 km, am făcut cam într-o oră și ceva, că era barca fără niciun fel de direcție, vâsle improvizate. Am ajuns la tren, puhoiul de apă care intra sub un pod de cale ferată care era acolo înainte, era așa de puternic încât noi am spus la mecanici să dea trenul cam cel puțin 150 de metri înapoi. Aceștia până la urmă au înțeles, au dat trenul și noi plecând cu barca, deci n-am mai stat lângă ei, am plecat cu barca, am văzut că după, nu parcursesem nici 200 de metri cu barca pe lacul acumulat atunci și podul a fost rupt, iar calea ferată împreună cu terasamentul spălat, exact cam aproape o jumătate de tren. Și bătrânul ăsta i-am dat pâinea în mână și mi-a arătat. Uitați doar și locotenent, că și era mic, mi-era rușine aproape de dânsul. Mi-a arătat o coajă de pâine, uitați cât am oprit din pâinea asta. După aceea, bineînțeles că mi-a câștigat încrederea, că pot spune că au fost și alții care luau o jumătate de pâine, o băgau și plecau cu ea. Și bătrânul ăsta tăia, felie cu felie, împărțea la fiecare om. M-am bazat foarte mult pe dânsul și l-am căutat după aceea să-i mulțumesc, însă nu l-am mai găsit. Nu l-am găsit nici în satul mare, că am umblat după aceea vreo câteva zile pe unde mă duceam să duc alimente, mă tot uitam după dânsul, nu l-am mai găsit. Și, bineînțeles, în drumul de întoarcere, acum ne-a prins o furtună, cum să fi iscat, nu știu, că am plecat pe soare și chiar când am plecat de acolo, de la tren către Botiz, era tot soare și ne-a prins o furtună cu ploaie, s-au făcut valuri destul de mari, aproape o jumătate de metru valul și eram 4 inși în barcă, pentru că în drum spre locul unde aveam mașinile am mai luat încă 2 persoane dintr-o casă. Și din cauza valorilor n-am putut să mai ținem direcția, barca era de 2 persoane, ne-a dus pe calea ferată și ne-a aruncat între șine. N-am putut să mai scoatem barca, am fost nevoit, eu fiind cel mai tânăr, am fost nevoit să mă dau jos din barcă și mergeam pe calea printre șine.
La un moment dat am prins o traversă care era lunecoasă și am scăpat de desubt. Terasamentul sub calea ferată acolo era spălat mai mult de o înălțime de om. Curentul de desubt era foarte puternic și am intrat într-adevăr la fund, am avut noroc că m-am prins de lanț, m-am prins și de șină și am reușit să mă trag înapoi. După aceea am tras barca la mal și am fost nevoit să mă duc repede, că eram dezbrăcat ud și am mers la canton, m-am frecat și pe urmă am găsit o manta mai caldă la țină. Nu mai știu nimica, că s-a necat omul ăla, dar nu mai știu ce s-a întâmplat cu el, numai așa dintre oameni am auzit, că pe băiatul ăla s-a necat, când eu să-l pe dumneata, ce ăla s-a necat, dar nici nu știu că cine a fost. A fost un om, nu-l cunosc, nu l-am cunoscut. apreciază că până la orele 17, adică ora 5 după masă, cotele Someșului în municipiu vor atinge 750 cm.
Pentru a înlătura orice pericol al revărsării, chemăm pe toți cetățenii municipiului Satu Mare să iasă de urgență cu uneltele necesare la ridicarea și consolidarea digurilor. Atențiune, atențiune! Informăm cetățenii municipiului Satu Mare că apele râului Someș sunt în continuă creștere. Azi dimineață, la orele 10, cotea atinsă a fost de 680 cm. Se apreciază că până la orele 17, adică ora 5 după masă, cotele Someșului în municipiu vor atinge 750 cm. Pentru a înlătura orice pericol al revărsării, chemăm pe toți cetățenii municipiului Satu Mare să iasă de urgență cu uneltele necesare la ridicarea și consolidarea digurilor. Cetățenii municipiului Satu Mare că apele râului Someș sunt în continuă creștere. Azi dimineață, la orele 10, cotea atinsă a fost de 680 cm. Se apreciază că până la orele 17, adică ora 5 după masă, cotele Someșului în municipiu vor atinge 750 cm. Pentru a înlătura orice pericol al revărsării, chemăm pe toți cetățenii municipiului Satu Mare să iasă de urgență cu uneltele necesare la ridicarea și consolidarea digurilor.